Drept, drept, în partea elaltă. Așa. Hai, mai ai un pic. Hai, că mai ai un pic. Încă un pic. Hai, mai dă-te mâini și picioare. Da, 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 da. Bravo! Ai făcut o lungime singură. Uite cât de lung e bazinul. Cât are ăsta? Are 6 metri, cred. Hai că măsura acum să vedem cât are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Are mai mult. 8 metri și. Hai în partea asta la altă. Aici. Cum? Lățimi? Hai, du-te în partea aia atunci. A trecut? Da. Deci vrei să mergem? Păi dacă